Așa îmbrăcate, acum am duc să-i tund. Nu știu, Ia, plete la el are plete. Măreane, dar tu clan mai cauți? Păi ca, Acum dar plec. n-am mai prea intrat acum ce am intrat, că n-am mai plecat. La catering. Nu mai găsesc cămașa, că am dat ăla ăsta, bă, aș pula mea cămașa, că nu mai găsesc ce cămașa am. Asta, bă. Să-ți dă cămași. Așa. Unde bă, frate? Da, frate. Da. Unde? Da, bă, niște papuși, că eu descult. Hai să ne luăm și papuși. Ești altcineva acum. Ești în Adidas, tata. Tot de ce, hai. Ce ți-a ție papuci? Nu, trebuie să ia și lui, să-și ia și lui, să-mi ia și eu descult. Că el are. Să-și papuși să-mi iau. Ia uite, mă, vezi, mă, băiat bun, dă și papuci în picioare. Hai, dai, să bat Dar nu e de Da, bă, dacă nu ne trebuie, că facem grounding de ăsta. Cât mașină de 4? Te scos tu? Da, stai așa să ce am aici. Ok, trebuie să ne luăm limuzină. Așa atragem oameni, mergem pe stradă. Am gelicul ăsta încă pe Ai mașina care ți-o dat de început. Uite, te duce cu limuzina asta. Da, mă, Bă, mergem amândoi de apoi și tu jumate la benzină, hai.